suntem la vulcanii noroioși. Vulcanii mari. Și eu am pe mama aici pe care o iubesc foarte mult. Pe Tina și Tinuța, așa. Și soția mea care era cât pe aici să cadă. Că... Noroc a ținut-o cu privire. Ia, întoarce-te și vezi tu cu mâna puțin așa, na. Așa. Dar să știți că nu mai e blondă, e roșcată. Și nu mai cunosc. Ai intrat acolo? Ai intrat acolo, nu? Oh, ce ți-ar place să te joci acolo, noroi? Claudia! Claudia, hai fă-i lui Nașa! Pupă pe Nașa! Hai, pupă! Dă-mi pupă! Cine avem noi aici? Pe soția mea roșcată. Roșcată, da. Ai, de capul meu. Ne-am luat blondă și am ajuns roșcată. De psihopsico roșcată. Hai că aici e moare, să știi că acum nu mai bate vântul. Adică eu nu mai simt vântul acum. Bate mai rău soarele. Ceilalți sunt acolo. Da, și ceilalți sunt în partea cealaltă și sunt puțin mai mici decât ăștia. Dacă veneam doar pentru ăștia, mergeam și acolo. Da, oricum, nu are rost să mergem, plus că am mai fost odată. Și a doua chestie e că pierdem timpul, știi, și trebuie să ajungem să fie mișto acolo. Ia uite ce... Dar de ce merge așa? Că m-ai făcut și pe mine să merg la fel. Hai, mergi cu spatele dacă ești șmecher, fără să te uiți. Hai, mergi, fără să te uiți. Mergi. Hai, mai puțin. Mai mergi fără să te uiți, mergi fără să te uiți.
Da, vezi să nu mi sărpă pisicuța. De ce ai lăsat fata? E goală? Acum coborăm. Cum vi s-a părut aici? Foarte frumos. Toată lumea mulțumită, bun așa. Uite că eu luat-o pe jos. Dar n-ai putea să iei pe partea asta, nu ți se pare prea abrupt? Da? Da, e drumul rău ăla. Oh. Wow! Pe aici? Wow! E fain! Niam, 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 niam! În ce fel mănâncă? Wow, wow, wow! Sper că n-ați pierdut iar țâțica. Vezi, o crescuram de Au, asta-i tare, asta-i tare! Când coborâm, uite-mă! Ție nu ți-e frică? Nu-i frică. Nu frică, mi-e teamă, nu frică nu. Dar mi-e puțin teamă așa că mi-e să nu se ducă. Mai vreți? Cu mașina nu. Eu te știu pe tine cu caravan să nu fii pasă. Da, sunt curajoasă, dar pe jos oriunde vrei tu, dar cu mașina mi-e teamă, știi? Ce are mama aici? Uite, mai. Asta zice să virăm la stânga. Wow, am zis că atinge mașina acolo. Geam. De asta te-ai plecat. Ce avem acolo? Am trecut pe lângă cineva care a tăiat porcul și al meu s-a dus să cerșească șorici. E soția mea însărcinată. Bun, am mințit chestia asta că sunt însărcinată, nu sunt. Dar nu e cald. Am ajuns în Măgura și am dat peste o căsuță ca în povești. Atât de frumos este aici. Foarte frumos. N-am putut să stau fără să filmez așa ceva. O frumusețe. Ba chiar ne-am cumpărat și ceva de aici. Frumusețe. Austeritate. Uite cât de frumos poate să fie. Și alături este fântâna lui Ștefan cel Mare, sau cum se numește asta? Da, fântâna lui Mihai Viteazu, scuze, nu Ștefan cel Mare, Mihai Viteazu. O să mergem să filmăm și acolo. Pe aici mușețeli. Cât de fain poate să fie. Foarte drăguț. Foarte drăguț. Deci n-am cuvinte. Am fost și anul trecut aici, dar era închis.
poarta era închisă și chiar n-am sărit gardul ca să facem poze sau ceva. Da, sunt superbe. Foarte frumos. Superb, superb, superb. Vrei să stau poze? Bun, înăuntru nu o să intru, cu toate că doamna mi-a dat voie să intru și să filmez. Este o superbitate. Foarte frumos. Claudia! Ce faci tu acolo, dragă? Este foarte obosită, foarte morocănoasă și a plâns tot drumul. Acum o să mergem, plecăm de la căsuța Etno și mergem, că alături este fântâna lui Mihai Viteazu. Da, fântâna lui Mihai Viteazu. Da. Am ajuns, cam asta este fântâna lui. Spune că aici venea și șadă pacai. Acum că am ajuns în ruină. Din câte se pare, am fost și anul trecut aici. Partea cealaltă nu vreți să vedeți ce e acolo în spate. Foarte frumos. Nu scrie nimic, nici un an sau ceva aici. Monument istoric și atât. Superb. Foarte frumos. Ia să vedem ce e aici. Jos. Nu mai curge de nicăieri apă. În spate nu vă duc că am fost anul trecut și nu e o priveliște drăguță. Vă place? Da, chiar că mama n-a zis niciodată, nu? Salut-ne, mamă! Foarte frumos, nu? Da, foarte, foarte frumos. Mi-a plăcut mult de tot căsuța asta. E superbă. Vă odihniți puțin? Ia, adun floricele, Claudia, ce faci tu acolo? Adun floricele? Dai și Luna așa o floricică? Dai și Luna așa o floricică. Dăm și mie o floricică. Asta că vreau să le arăt că au făcut ăștia magneți din ăștia de frigider cu tine. Da, deci asta ești tu și chiar nu înțeleg, o să le cer o despăgubire. Dar ăla e un măgar, eu sunt măgar. Păi ăla ești tu. Ok. Gata, mergem? Da.